Un polițist din Cimișli a fost reținut de către Serviciul Protecției Interne a MAI pentru luare de mită. Acesta ar fi luat 4.500 de lei de la un șofer pentru a nu-l trage la răspundere pentru șofat în stare de ebrietate. Potrivit unui comunicat al MAI, polițistul a fost reținut în flagrant în timp ce primea banii de la șoferul buclucaș. Șoferul nu și-a recunoscut vina, totuși oamenii legii au inițiat două cauze penale pentru luare de mită și trafic de influență, iar polițistul riscă amende sau chiar până la 10 ani de închisoare.